Are tot ce-i trebuie. Dacă respecti rețeta și nu ți se trimite ingredientele la tine în bucătărie. Uitați și voi ce suculentă este. Să știți că e pe acolo. Eu am mâncat, e rândul tău acum. Eu merg la sală, tu încă nu. Află tu de la mine că acum nu mai scapă desertul ăsta. Da, vreau să fac o șmecherie de numai. Nu e inventată de mine, dar mi-a plăcut atât de mult ideea și satisfacția poftelor de baklava, pentru că asta vreau să fac, v-a zis și Constantin mai devreme, acolo în titlu mare. Ei bine, vreau să fac o baklava super rapidă. Atât de rapidă încât bate orice alt desert. În cele ce urmează, asta am să fac. Am să-ți arăt cum se face baklava super rapid, cu ingredientele ce le-am aici, pe care, apropo, le găsești acolo jos în descriere. Acum am să mă apuc de pregătit pentru voi, dar și pentru mine și ai mei, bunătatea asta. Hai să o pregătesc. Și am să încep cu untul, pentru că, da, este un ingredient cheie la baklava. Am aici nici mai mult, nici mai puțin de 200 de grame de unt, 82% grăsime. Iau și pun în crăticioară, dau drumul la foc, focul setat la minim și îl topesc. Îl topesc amestecând din când în când, să nu care cumva să facă explozie. Pentru că da, cu untul trebuie să ai grijă. Mare atenție! Cât untul se topește, eu zic să pregătesc nucile. Căci da, și lor trebuie să le dau puțin atenție. Pentru o tavă de baklava super rapid am să folosesc 350 de grame de miez de nucă. Uite așa, îl pun în robot. Iar peste această nucă am să pun undeva la 100 și ceva de grame de zahăr. Tu pune cât vrei și cât de dulce îți place ție. De obicei știți că baklava e dulce, că și la final trebuie pus un sirop. Sirop de zahăr sau ce pun eu. Pun capacul și dau drumul la robot. Și apropo, nu trebuie să o formați prea tare. Mare atenție. Sau, mă rog, dacă îți place, n-ai decât să o faci cât se poate de fină. Dacă nu, las-o așa, mai răruț, că e mai drăguț. Adică să simți miezul de nucă. Hai, încă puțin. Și eu aș zice că e gata. Da, în genul acesta. Nici mare, nici prea mică. Ia ca așa. Iar după ce am terminat cu nuca, e momentul să adaug dragul de el. Fisticul, dragilor. Fisticul. Și am aici 150 de grame de fistic prăjit. Pun aici și te-ai prins. Îl mărunțesc și pe acesta. Căci vreau să fac o baklava nemaipomenit de gustoasă. Hai. Pun aici și dau drumul. Și gata și fisticul. Îl pun înapoi de unde a venit și continuăm cu bunătatea asta de desert. Ca consistență, precum nuca. Fii atent aici ce culoare frumoasă a căpătat și de aia fisticul va face baklava super gustoasă. Hai să continuăm. Și fii atent acum ce urmează. Am aici aluat filo, pe care din multiplele foi ce le am aici, am să-l împart în jumătate. Jumătate am să pun aici, jumătate am să pun la final. Hai să-ți arăt cum procedez. Am aici untul topit, am să pun puțin aici. Uite așa. Am să întind cu pensula pe toată suprafața și în felul acesta mă asigur că straturile inferioare vor primi din unt. Acum, hai să iei jumătate din foițele de filo, am undeva la 20 de foi. Am să iau 10 din ele, cam astea ar fi suficiente. Le întind în tavă frumos, le așez aici și le întind. După ce ai pus primul strat de filo, ei bine, iei și pui miezul de nucă. Uite așa, îl pun aici, e miez de nucă cu zahăr. La 350 de grame de nucă am pus 100 și 20 de grame de zahăr. Iau și îl întind bine, uite așa, și apoi iau restul de aluat filo și îl pun peste. E un pic sensibil, dar nu e nicio problemă că nu ne mănâncă. Acum am să iau un cuțit și am să-l porționez. Da, asta trebuie să faci și tu. Prima oară am să-l tai așa în fâșii de 3-4 cm, uite așa. Apoi am să-l tai pe oblic. Uite așa, să încep din colț și mă duc până în colțul celălalt. Și tot în aceeași manieră, din 4 în 4 cm. Iar când ai ajuns în etapa aceasta, după ce ai tăiat tot, ei bine, iei și pui peste unt. Am să iau să torn așa, întind să ajungă unt peste tot. Iar înainte de a aduce totul la cuptor, voi lăsa tava undeva la vreo 5 minute. Timp în care untul își va face așa mână liberă pe toate foile. Sau mă rog, să ajungă cât mai mult, să se distribuie cât mai mult în acest aluat filo. Așa că răbdărică. Puțină răbdărică nu strică niciodată pentru un dulce excepțional. După 5 minute. Gata, au trecut cele 5 minute, untul și-a făcut datoria și acum nu rămâne altceva de făcut decât să duc totul la cuptor, preîncălzit la 180 de grade, căldură de jos și de sus pentru nici mai mult, nici mai puțin de 40 de minute. Și asta am să fac. Am să le iau și am plecat cu el, iar noi ne revedem cât de curând, căci pentru voi e o nimica toată. Ia ca așa. Acum, dragilor, suntem aproape gata cu baklava din cuptor și vreau să pregătesc siropul ce vine turnat peste baklava. Și iată ce trebuie să faci. Am aici 300 de grame de miere de albine, peste care am pus 200 de ml de apă să obțin jumătate de litru de sirop de miere.
Peste el am să pun zeama de la o lămâie. De ce? Mai taie puțin din dulceață și îi dă așa oarecare aromă fresh. Așa că ar fi indicat să pui și tu zeamă de lămâie. Tai lămâia, pun în storcător și storc direct peste sirop. Să zic undeva la vreo 10-15 ml de zeamă de lămâie, poate 20, așa, încărcat. Acum iau și amestec totul. Dacă nu ai miere de albine și vrei să faci un sirop de zahăr, ei bine, faci sirop de zahăr. La, să spun, o parte de zahăr pui 2 părți de apă. 100 de grame de zahăr, 200 de ml de apă. Îl lași așa la foc până obții consistența uleiului atunci când curge, adică ceva mai dens. Și dragilor, iată, am totul pregătit pentru baklava. Nu rămâne altceva de făcut decât să o scot de la cuptor și să vă prezint și vouă cum arată, căci se vede bine. Așa că am plecat după ea. Și iată, dragilor, a stat la cuptor la 180 de grade pentru 40 de minute. Și privește și tu aici ce bine arată. Iar mirosul e senzațional. Acum, dragilor, cât e încă fierbinte, voi turna pe deasupra siropul de miere de albine. Adică ăsta. Și iau frumos și torn. Uite așa. Să sfârie. Ia uite ce bine arată. Iar acum, cum era de așteptat, ei bine, fistic pe deasupra. Uite așa. Acum, dragii mei pofticioși, știu că nu mai puteți de poftă, dar trebuie să aștepți până când devine ceea ce trebuie. Acum e fierbinte de numai și ar fi păcat să te frigi la limbă. Mai bine las-o. Las-o până mâine. Las-o măcar câteva ceasuri să se răcească complet, chiar dacă îți curg și roaia așa pe lângă. Cum îmi curg mie. Revin eu la ea. Jar mănâncă. Hai, ne vedem mâine. Ei, lasă-o leacă peste noapte. Da, o nouă zi cu bunătăți. Dragii mei pofticioși, a venit momentul să vă dezvălui minunatul nostru desert, minunata noastră baklava, super rapidă. Mă rog, nu e rapidă, că ați văzut și voi că durează. Trebuie să se însiropeze, să-și tragă bunătățile, să-și lase aromele. Dar, na, într-un final obținem bunătatea asta. Zici că e după rețeta originală. Ia uite tu ce bine arată. Acum ce îmi rămâne de făcut decât să degust minunea asta și să vă spun și vouă dacă are gustul ăla de baklava, ăla pe care îl știm cu toții și ăla care ne place tuturor. Căci nu știu încă persoană căreia să nu-i placă baklavaua. Hai să degustăm. Dragii mei pofticioși, priviți aici. Am făcut baklava pentru o metodă inedită. O metodă simplă, ușoară, ce convine multora, mai ales mie. Un desert nemaipomenit, super aspectos, super delicios, ce se recomandă a se consuma rar. Așa că în cele ce urmează, haideți să gust alături de voi să vă spun dacă e ce trebuie sau nu, pentru că, sincer să zic, mie îmi fac cu ochiul încă de aseară. Hai să vedem. Și da, de unde să iau? Hai să iau de aici. Uitați și voi ce suculentă e siropul de miere de albine și a făcut foarte bine treaba. Și acum, hai la centru de comandă. Nuca, senzație. Am luat-o filo, crocant, super, super untos, nemaipomenit de gustos. E într-adevăr dulceagă, dar nu atât de mult încât să te dea pe spate. Și dacă ar fi să compar pe asta cu originalul, să știți că e pe acolo. Delicioasă, gustoasă, însiropată, crocantă, untoasă, fisticoasă, ce să mai zic, are tot ce-i trebuie. Dragilor, acestea fiind spuse, eu îți mulțumesc că m-ai urmărit până la final, îți mulțumesc că mă apreciezi pe pagina de Facebook, Instagram și TikTok, iar până data viitoare, când ne revedem cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâi flămâni de amintiri mereu pofticios cu gândul la bunătăți, eu cam atât am avut de spus. Hai, Constantine, că eu am mâncat, e rândul tău acum. Eu merg la sală, tu încă nu. Te-am pupat, te îmbrățișez și ne vedem data viitoare cu o nouă rețetă. Pa, pa și toate cele bune. Scuze, dar îmi trebuie și astea.